Bine ați venit la un nou episod din Dentistry Hub. Eu sunt Cristi Nedelcu, sunt dentist în București. Și astăzi o să vorbim despre un lucru foarte important. Cum să-ți deschizi un cabinet stomatologic, ceea ce ai nevoie, adică un medic, un spațiu, scaun, aparatură de cabinet stomatologic, mobilier, cunoștințe, evident, acte, birocrație, hârțogăraie și, cel mai important, un plan, un vis, o idealizare a lumii, o viziune, o utopie. Înainte să mă apuc de clipul ăsta, o să vreau să răspund la câteva comentarii de la clipul de ieri. Salut, sunt nou și am văzut câteva dintre videoclipurile tale. Aș vrea să te întreb ce pastă de dinți recomanzi. Oricare, toate fac cam același lucru. Am o curiozitate, mică bănuială, bagi iarbă? Nu, doar o vând. Scopul vlogului meu este să explic stomatologia pe înțelesul unui om care nu a avut niciodată tangență cu domeniul stomatologic. Ăsta e scopul meu în viață. Acesta este mai higher purpose, higher than me. Și sunt foarte entuziasmat de meseria pe care o fac și de vlogul pe care îl fac și îmi place că are un impact și văd aici la comentarii că sunteți implicați. Dar sunt unele întrebări care efectiv mă lasă rece. Salut! Am văzut pe net fațete la 1500 de ron. Ce părere ai, sunt proaste? Eu nu sunt responsabil pentru consultațiile de la comentariile de pe YouTube. Eu nu fac acest vlog ca să vă conving pe voi de ceva. Este un vlog pur informativ. Decizia o luați voi singuri. Eu în acest vlog nu iau decizii în locul vostru, doar explic. Eu nu am nicio responsabilitate asupra deciziilor pe care voi urmează să le luați în funcție de ceea ce vedeți aici, pentru că voi sunteți liberi să vă uitați sau sunteți liberi să nu vă uitați. E ok să mi se facă două extracții de premolar la mandibulă pentru un mic underbite, după părerea mea? Nu am o radiografie. Nu te-am văzut. Aveți mai multă încredere în medicii voștri, pentru că ei știu mai bine dacă ei vă văd. Eu nu sunt o autoritate supremă, deși așa pare, dacă mă vedeți pe un ecranel. Eu sunt doar un simplu om, ca și voi, ca și dentiștii voștri, care își expune practica pe internet, care nu știu dacă e o idee neapărat chiar bună, la câte comentarii de hate încep să am. Dar aveți mai mult încredere în dentiștii voștri? M-am dus la dentistul meu, mi-am pus o plombă și mă doare. Ce s-a întâmplat? Dar să ne înarmăm cu energie pozitivă și să-i dăm bătaie. Și cu cafea, bineînțeles. Cafeaua este energie pozitivă. Ca să-ți deschizi un cabinet stomatologic, ai nevoie de mai multe lucruri, mai mulți pași. Am zis că îți trebuie un medic, spațiu, scaun, aparatură, mobilier, acte, cunoștințe medicale și de marketing, respectiv management, pacienți și un plan. Aș introduce spațiu, scaun, aparatură și mobilier la bani. Pasul 1. Îți trebuie bani. Câți? Foarte mulți dintre voi, dar foarte mulți. Credeți că vă trebuie foarte mulți bani? Ca să-ți deschizi un cabinet stomatologic trebuie să fii bogat, Cristi. Cum am făcut noi, eu și Alin? Păi, am avut 3.000 de euro, adică vreo 6.000 de lei de fiecare, 120 de milioane vechi. Ăștia au fost toți banii noștri. Și ne-am gândit că, evident, cu acești bani nu ne permitem să ne cumpărăm un spațiu, să ne cumpărăm un scaun, să ne cumpărăm aparatură de sterilizare, să ne cumpărăm turbine, freze și tot ce mai trebuie. Așa că am scos din schemă varianta cu spațiu cumpărat. Așa că a rămas varianta cu spațiul închiriat. În București există cabinete care se pot închiria cu tura. Adică închiriezi o tură de la 9 la 3, de exemplu. Și te costă undeva între 250 și 400 de euro, în funcție de zonă, de dotări. Și am zis, dacă nu o să meargă, pentru că aveam vlogul din 2016, am început și să postăm pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube, a fost un pic mai târziu, peste vreun an și ceva, doi chiar. Am zis, ok, dacă nu va merge și dacă nu vom avea pacienți din ce promovare am făcut noi până acum, o să pierdem chiria pe două luni, pentru că atât trebuia să plătim în avans. Inițial, noi am închiriat cabinetul vineri, sâmbătă și duminică, pentru că noi lucram la Pitești, de luni până joi, dar aveam visul ăsta de a deschide Dentistry Hub, de a deschide locul ideal unde voiam noi să lucrăm, să facem noi schimbarea pe care ne-o doream noi în domeniul stomatologic. Doar că noi lucram la Pitești și ne plăcea acolo și era o sursă de venit sigură și nu voiam să renunțăm până când nu devenea Dentistry Hub o sursă de venit sigură. Vrem să închiriem o tură, dar să poate să închiriem în loc de luni, marți, miercuri, joi, vineri, de dimineață de la 9 până după amiază la 3, să închiriem vineri, sâmbătă și duminică full și cine va veni pe contratura noastră să închirieze tot așa, de luni până joi full, cred că ar fi un avantaj pentru
cealaltă persoană să aibă de luni până joi full. Așa că noi am început să facem naveta Pitești-București și munceam de luni până duminică. Și nu aveam nicio problemă cu asta. Eu eram asistent, Alin era medic. Alin era asistent, eu eram medic. Nu aveam asistentă, nu aveam nu știu ce bugete, eram doar doi medici tineri cu un vis. Cred că asta am făcut timp de un an. Visul meu cu Dentistry Hub a fost atât de mare încât după ce am terminat facultatea, mi-am tatuat mâna ca să fiu sigur că dacă o să ajung pe la vreun interviu, n-o să fiu luat în considerare. Eu aveam planul ăsta al vieții mele. Norocul a făcut ca Răzvan de la Pitești, fostul nostru șef, care e un om de nota 50, ne-a zis, bă băieți, mie îmi place foarte mult vlogul vostru și energia voastră și dacă vreți, după ce terminați facultatea, vă aștept la mine la Pitești. Așa am ajuns să lucrăm la Pitești. Indiferent că aveți tatuaje și ce mai aveți voi. Pentru că un om nu se judecă după tatuaje, o carte nu se judecă după copertă. I-am pupat picioarele. Este un om de nota 1 milion. Și noi la început, cum nu știam să facem mare lucru, a fost o mană cerească și a fost un boost incredibil pentru cariera noastră, pentru că am învățat foarte multe lucruri acolo și le-am învățat corect. Pentru că și asta este foarte important, să înveți de la cineva așa cum să faci meseria corect, pentru că sunt multe modalități de a lucra, dar dacă o înveți pe aia corectă și te obișnuiești cu aia, pe aia o să o duci până la bun sfârșit în restul carierei tale. Deci bani, vi se pare o sumă enormă, 3.000 de euro și am băgat banii ăștia în felul următor. Scaun n-am luat pentru că era în locul în care am închiriat. Era acolo un scaun stomatologic. Mobilier nu a trebuit să cumpărăm. Aparatură de sterilizare nu a trebuit să cumpărăm. Toate erau acolo, incluse în această micuță chirie. De 350 de euro pe lună, pentru vineri, sâmbătă și duminică. Jumătate din acești 3.000 de euro i-am investit în altă aparatură. Adică ne-am cumpărat un basic. Plus instrumentar dat de Răzvan de la Pitești, care ne-a ajutat și el cu această donație. Ne-a dat niște instrumente de la clinica din Pitești și ne-a zis, uitați măi băieți, pentru începutul vostru. Știi cum noi am fost niște neinițiați, plecați în hotărâți să plecăm în lume și tatăl nostru ne-a dat un sac cu hăinuțe ca să nu ne fie frig. Restul de 6.000 de lei, dar cred că au fost totuși mai puțini, i-am investit în design, adică ne-am cumpărat niște becuri din alea Thomas Edison frumos, în miros am investit, am cumpărat un aparat de mirosit frumos, în muzică am cumpărat un sistem și toate aceste lucruri le-am făcut eu cu Alin. Umblam de nebuni de vineri și de vinerea, sâmbăta și duminica, atunci când nu lucram la Pitești, mergeam împreună la Ikea. Mergeam împreună să cumpărăm becuri și toate astea, făceam planuri, măsurători, puneam noi pe acolo. Proiectoare. Poți să le pui pe așa. Ok, și să reflecteze pe acolo, poate să reflecteze și încolo, poate să reflecteze dacă îl pui în partea aia. Am ajuns prima oară în cabinetul ăsta, n-a fost primul pe care l-am văzut, am mai fost și în altele. Și când le ziceam oamenilor că noi vrem să schimbăm puțin designul, și eu de ce? Păi noi avem un concept, facem un vlog, se numește Dentistry Hub, care e la fel ca Pornhub. Cum? Voi nu puneți mie femei goale pe pereți pe aici. Nu, boss, nu cu femei goale. O să vezi că facem frumos, cu lumini, cu sunet, cu tablouri, cu hashtag recepții, hashtag cabinet. Avantaje și dezavantaje chirie versus spațiul tău. Păi, la chirie ai un risc minim. Dacă nu merge, dacă nu ai pacienți, o să pierzi 700 de euro. O să pierzi chiria pe 2 luni. Dacă ai spațiul tău și nu merge, nașpa. Pentru că deja ai făcut o investiție de 10.000 de euro. Și dacă nu merge, puiule, ne vedem pe pod la Basarab. Un dezavantaj al chiriei este că dacă închiriezi, așa cum am făcut noi la început, o singură tură, iar pe contratură este altcineva, e destul de greu cu designul și cu modificările pe care vrei să le faci tu, pentru că s-ar putea ca celălalt să nu fie de acord cu ele. Dacă ai spațiul tău, faci ce vrei tu. Între timp, am închiriat cabinetul full, pentru că am început să avem atât de mulți pacienți încât nu mai făceam față vineri, sâmbătă și duminică, am renunțat la Pitești, am venit doar în București și acum suntem de luni până vineri, uneori și sâmbăta, dimineața până seara, la cabinetul Dentistry Hub. Și am făcut designul cum am vrut noi și nu mai e nimeni pe contractură care să ne zică, da, de ce ați lăsat, nu știu cum, da, de ce, da, cum, da, ce fel. Un alt avantaj, la chirie, poți împărți tura cu cineva, după cum v-am zis, și plătiți doar 350 de euro. La spațiul tău, un avantaj, mi se pare că e un avantaj. Dacă ai spațiul tău cu un scaun sau cu două scaune și tu vrei să lucrezi doar pe o tură, doar 6 ore, poți să închiriezi tura cealaltă și practic să ai un venit pasiv. Am terminat cu banii.
Dacă vă vindeți telefoanele și dacă mai împrumutați niște bani, știi că era vorba aia, de unde fac rost de bani? De la cei 3P, prieteni, părinți și alți proști. Găsiți oameni care să vă împrumute și eu cred că o sumă de 5-6 mii de lei pentru a deschide un cabinet stomatologic nu este o avere. Mai avem și alte lucruri importante, nu doar banii, spațiul. Locația unde găsiți cabinetul să-l închiriați sau să îl cumpărați. Pentru un medic tânăr care nu are un renume și pacienți foarte mulți care să vină, contează, bineînțeles, și cum arată locul ăla. Adică eu unul nu am vrut să mergem într-o scară de bloc, pentru că nu ți dă o senzație de siguranță. Poate că sunt eu superficial. Așa că am țintit către o clădire de birouri, ceea ce am și făcut. Eu zic că ăsta e un aspect important al locației. Să intrăm în asta sau să nu intrăm? Hai să intrăm. De ce nu vrei sau de ce nu este atât de necesar să ai un spațiu la stradă, în stația de autobuz, în stația de metrou, să vină oamenii, să vadă, să vină acolo? Pentru că va veni oricine. Tu nu vei avea un filtru al pacienților. Și hai să plecăm de la următoarea premisă. Eu sunt un om, unu, atât, eu sunt un medic. Eu nu am cum să tratez toți oamenii. Este fizic imposibil. Așa că de ce să nu mă gândesc eu dinainte pe cine vreau să tratez? Pentru că oricum o să tratez o categorie mai mică, un număr mai mic de oameni. Dacă tot o să se întâmple asta, hai să-i tratez pe aia pe care vreau eu să-i tratez. Așa că n-am nevoie să-mi fie cabinetul trântit undeva la metrou sau într-o stație de autobuz și să-mi intre acolo și copii, și liceeni, și bătrâni, și adulți, și toată lumea, și oameni care ascultă rap și oameni care ascultă Maria Dragomiroiu. S-ar face un talmeș-balmeș și într-un business, așa cum am învățat la niște mici cursulețe de management și un pic de branding, vrei să ai un profil al pacientului. Pentru că tu, în locația aia, vrei să ai o anumită nișă. Îmi ia foarte mult, Îmi ia foarte mult să vă explic treaba asta. Cine va înțelege bine, cine nu va înțelege, o să mă judece și o să spună că, vai, tu nu vrei să tratezi toți pacienții. Gândiți-vă atunci când vă duceți în Vama Veche, vă duceți pentru că e un anumit vibe, e o anumită categorie de oameni acolo. Nu o să vedeți în Vama Veche gelații ăia pe care îi vezi în loft, în Mamaia. Iarăși, sunt foarte judgmental. Sau poate din păcate o să mai vedem. Dar în Vama Veche se întâmplă niște lucruri, este un vibe, sunt niște oameni, pentru asta te duci. Sunt niște oameni ca tine. De-aia nu te simți bine în loft, pentru că acolo este o altă categorie. Ce-ți mai trebuie? Cunoștințe și experiență. Cunoștințe medicale, cunoștințe de a crește un cabinet. Noi nu am avut un plan de afaceri. Eram foarte potigniți la început în treaba asta că, bă, ne trebuie un plan, să avem pe hârtie, să scrie clar în cât timp ne vrem să câștigăm nu știu cât, să ne recuperăm investiția. Eram, bă, nu-mi place, eu sunt ăla mai visător, eu am un vis și mă pun și muncesc pentru el. La sfârșitul lunii trag linii și văd, am făcut bani de chirie, bani de mâncare și ce mai îmi trebuie mie ca să trăiesc? Da, nu. Ăsta e businessul pentru mine. Experiență. Dar nu trebuie să vă potigniți în așa ceva. Pentru că lucrurile se învață pe parcurs și dacă nu știi să faci ceva, nu trebuie să-ți fie rușine să ceri ajutorul. Discuția asta o aveam cu mama, care îmi zicea, băi, tu trebuie să stai câțiva ani într-o clinică mare ca să înveți de la alții. Și eu m-am gândit, dar de ce să nu-mi deschid eu cabinetul meu și să vină medici din altă parte care să mă învețe pe mine? Pe bani, bineînțeles, că îl plătesc. Așa s-a dovedit că s-a întâmplat. Deci nu vă potigniți că o să aveți un pacient și, vai de mine, nu o să știți să scoateți o măsea inclusă. Dar nici nu trebuie. Chem pe cineva să o scoată. Ăsta este un alt avantaj de a închiria un cabinet acolo unde mai sunt și alți medici. De a fi o echipă mai mare, adică. Pentru că nu știi tu să faci ceva, dar știi altul care vine și te ajută. Și așa crești. Iar cunoștințele de marketing și de management și de publicitate și de nu știu mai ce. M-au întrebat foarte mulți dacă am făcut vreo școală de marketing sau dacă am făcut eu ceva de promovare și... Bă, băieți! N-am făcut niciun curs de marketing și niciun curs de vânzări și nu știu mai ce de branding. Dar am avut un vis. Am avut o dorință arzătoare de a face altceva în domeniul ăsta și de a schimba oarecum percepția oamenilor despre stomatologie. Așa că te apuci și citești cărți peste cărți despre business, despre psihologie, despre management, despre vânzări, despre ce mai vrei tu,
Pentru că facultatea nu o să te învețe niciodată ceea ce o să vezi din cărțile astea. Dacă vreți voi numiți-o, nu știu, dezvoltare personală, motivație, Gary Vaynerchuk și alți speaker din ăștia care atunci m-au învățat ceva, poate acum mi se par clișeici, dar la momentul respectiv m-au învățat și am mașina plină de încă de cărți de genul ăsta. Al șaptelea pas. Îți mai trebuie o formă juridică de a funcționa, adică hârtii, acte de test. Pentru că trebuie să faci foarte multe drumuri la Colegiul Medicilor, la DSP, îți trebuie o contabilă care să meargă pentru tine sau dacă vrei să te duci tu, go for it. Dar eu am avut o contabilă care s-a dus la Registrul Comerțului, ANAF, ca să deschizi o formă juridică. Noi ne-am deschis un SRL, o să intre acolo așa la doamnele. Să rămână liber? Poți să intru? Într-un final, dacă ești ambițios, dacă îți dorești foarte mult, faci 500.000 de drumuri și o să obții hârtiile necesare pentru a funcționa. Toate aceste acte le găsiți pe site-ul Colegiul Medicilor, pe site-ul DSP, o să vedeți acolo tot ce vă trebuie. Și cel mai important lucru, așa cum îl repet, îți trebuie un plan, o viziune, un vis și mai ales răspunsul la următoarea întrebare. De ce ar veni pacientul X la mine și nu s-ar duce în partea cealaltă? Îți trebuie un element diferențiator. Prin ce ești tu diferit în toată industria stomatologică și cum mă convingi tu pe mine să adopt serviciile tale? Și aici intrăm iarăși în niște discuții care nu se vor termina. Trebuie să arăți că ești dispus să înveți și că vrei să te perfecționezi. Și va fi o nișă de oameni, acei early adopters, care vor veni la tine pentru că și ei cred în modalitatea asta de evoluție și vor să te susțină. Așa cum eu, de exemplu, prefer să mă duc să beau o cafea de la Two Minutes, care e o cafenea super mișto din Floreasca, spre deosebire de a mă duce să beau o cafea de la Five to Go, care deja a devenit o dita mai... Adică prefer buticurile astea mici ca să-i susțin pe oamenii aia, în loc să mă duc la dita mai firma. Pentru că mai am o părere, în acest buticuț micuț, cafeaua aia e mult mai bună, gustă cafeaua de 50 de ori înainte să o facă dimineața, înainte să o vândă. Discuție lungă. Răspundeți la întrebarea de ce m-ar alege cineva pe mine? Ce mă face pe mine special în lumea asta? Vă mulțumesc din suflet dacă ați urmărit tot acest clip până la sfârșit. Apreciez toate comentariile de la YouTube, inclusiv comentariile celor care sunt mai sceptici și care îmi pun la îndoială practicile sau... Tu ești dentist, mă? Tu te uiți la tine cum arăți? Că arăți ca un... ăsta... cântăreț ăsta de rap, de rock. Ce-i asta? Tatuaje, haine largi. Băi, băiatule, bagă-ți mințile în cap. Nu facem aici medicină pe internet. Nu luăm stomatologia în derizoriu. Da, apreciez și acești oameni cu rugămintea că dacă noi tinerii avem capacitatea de a ne deschide și de a încerca să vă înțelegem și să zicem, băi, sunt mai bătrâni, au trăit alte timpuri, trebuie să înțelegem, așa îmi doresc și eu de la voi, să înțelegeți generația noastră. Orice întrebări aveți, nu ezitați să le puneți la comentarii sau pe Instagramul meu, cristinedelcu23, sau pe Instagramul Dentistry Hub, sau pe Facebookul Dentistry Hub. Aici eram prin... ianuarie, înainte să deschidem cabinetul și după cum vedeți, totul era foarte alb. Deja începusem să ne cumpărăm chestii, ne-am luat pălăria asta steampunk. Eu eram cu un mop în mână și plin de entuziasm că o să deschidem cabinetul. Da, 2018. Avem aproape de 2 ani cabinetul ăsta aici, nebun? Da, după cum v-am zis, eram doar eu cu Alin, nu aveam asistentă, eu stăteam să-i aspir. El lucra și invers. Aveam un vis foarte mare, un vis de a avea noi brandul peste tot în București, pe mașini, pe billboards, pe toate astea. Făcând treaba asta pe YouTube, au început să ne vină și oameni din YouTube. Îl salutăm pe Cristi Priză cu această ocazie. Cum arăta totul alb și cum ne imaginam noi pe aici, că asta o să vină așa, aici o să reflecte lumina. Diminețile friguroase, dar pline de energie. Neața, sâmbătă. Azi avem pacient de la 10, pacient nou. De la 12, pacient nou, de la 2:30, Cosmin, de la 5:30, Luca. O luăm de la cap. Meme-urile de care ne-am folosit ca să facem o promovare atipică față de ce am văzut noi în domeniu. Da, a fost frumos. Și încă este. Și ne trăim visul și este superb să mergem la muncă în locul pe care l-am creat după propriile noastre dorințe. Vă zic, satisfacție mai mare ca asta
nu există. Nici cea mai mare sumă de bani. Dacă vă plătește cineva cu 10.000 de euro pe lună, nu o să aveți satisfacția mai mare decât satisfacția de a lucra într-un mediu superb, alături de oameni incredibili, și mai ales satisfacția de a simți că ai un impact și că lași ceva în urmă. Pentru că asta se întâmplă pe YouTube ăsta aici. Și de-aia vă mulțumesc din suflet că urmăriți acest vlog. V-am pupat și gata cu vorba lungă, pentru că v-am ținut cât am filmat. 35 de minute, Doamne, cât editez eu din treaba asta. Ne vedem în clipul următor. Pa!